dragilor, astăzi te voi învăța cum să faci fix așa platforma invizibilă. Deci, după cum vezi, este foarte ușor. O fac imediat. Așteptați câteva secunde. Și gata. Totul este foarte ușor să o faci, deci da. Așa că nu uitați să dați un like și un subscribe și hai să începem. Deci, totul stă în setări, da? La setări, dai la setări, de la keybinds. Pe controller o să fac un de asta mai târziu, dar acum vă arăt de pe tastatură. Dai jos până găsești aici la building și trebuie să dai la select building edit, să apeși o tastă și la building edit o tastă apropiată. Știi, eu am G și Y, știți că sunt foarte apropiate. Și vin, dau save și apoi practic vin așa, fac așa. Știți? E faci așa. Și dacă faci foarte mult așa, dacă exersezi, te vezi? Mă exersez eu acum. La un moment dat, până la urmă, o să-ți iasă. Pentru că știi, practice makes perfect. De asta mai este o variantă care o să vă arăt separat într-un video, da? Așa că dacă îți place ce fac, nu uitați să dai like și un subscribe și uite-te la următorul video care l-am făcut ca să vezi cum să faci macro, ok? Cam atât a fost cu videoclipul de azi, sper că v-a plăcut. Eu am fost Arman și ne vedem data viitoare. Și pa, și pa!